Salutare din Bursa! E ultimul vlog pe care îl filmăm în Turcia. Și pentru că e ultima zi în Turcia, mâine o să plecăm din țară, ne-am hotărât să facem un vlog, cum am făcut de regulă, în care facem așa o retrospectivă și tragem concluzii despre toată experiența noastră în Turcia. Concluziile sunt după aproape 6 luni petrecute în Turcia, în 2 etape, adică 3 luni în prima parte și după experiența în Georgia încă aproape 3 luni. Prin urmare, putem spune că am locuit în Turcia și am avut experiența nu doar ca turist, ci mai degrabă ca două persoane care au locuit în diferite locuri din Turcia. Și am văzut destul de multe din viața locală și cum se simte ea, să zic așa. Da, dacă ați urmărit parcursul nostru, știți că la începutul lui 2023 am plecat în Turcia, am stat 3 luni pentru că ca și român nu ai nevoie de viză și fără a avea un permis de ședere poți să stai 3 luni consecutiv, după care părăsești țara pentru alte 3 luni și poți să revii iar după timpul ăsta. Deci am petrecut 3 luni, după care am mers în Georgia și ne-am întors pentru încă 3 luni în Turcia. Am pornit din Istanbul, am ajuns în Denizli, am văzut Pamukkale, după am mers în sud, la Marea Mediterană, am ajuns la Demre, am vizitat orașele de pe coastă. De acolo am mers în Side, Manavgat, am pornit spre Capadocia, din Capadocia am ajuns în Sivas și apoi în Kars. A urmat plecarea în Georgia și am ajuns la Hopa, după care am trecut granița. După perioada în care am stat în Georgia, ne-am întors și am ajuns în Trabzon, apoi în Samsun. Eskişehir. Da, Eskişehir. Din Eskişehir am plecat din nou în sud ca să vedem ce n-am văzut data trecută, Fethiyeul lui Deniz. Dar din Eskişehir am avut și o excursie la Konya. La Konya, da, am uitat să zic de Konya. Și acum suntem în Bursa. Da, de la Fethiye la Bursa și urmează să mergem la Istanbul și apoi spre România. Deci poți să zici că a început și se încheie călătoria în același oraș. Și în aceeași autogară. Da. Tot în autogara din Istanbul am și ajuns. Toată călătoria asta în Turcia s-a făcut cu autocarul. Și cu trenul. Și cu trenul, da. Se poate folosi și avionul, biletele intern sunt accesibile cu Pegasus. Prețurile sunt destul de bune, din ce am văzut. Doar că dacă ai bagaj, ajungi undeva la 300 de lei adică undeva la 70 de euro pe sens și... Și de asta am preferat să mergem cu autocarele, se călătorește foarte bine cu autocarul în Turcia, sunt spacioase, confortabile, asta v-am mai spus în vlogurile din Turcia. Da, și simți altfel călătoria, adică o simți mai, cum să zic, mai aproape, mai la fața locului, în sensul că oprești, ai alt contact cu oamenii, plus că eu nu sunt fan control aeroport în care trebuie să scoți tot timpul din rucsac cu laptopuri, tablet, telefoane și la fiecare control aranjează din nou bagajul și la autogar e simplu. Chiar dacă îl scanează în autogar sau când intri în autogar, doar îl treci prin scanner și merge foarte repede. Și dacă tot vorbeam de transport, atât biletele de autocar cât și cele de tren pot fi cumpărate online. La tren se pot alege și locurile în vagon și de menționat e faptul că, fiind o țară musulmană, când cumperi locurile de tren, alegi dacă e loc de bărbat sau de femeie. Pentru că dacă un loc de femeie, de exemplu, e ocupat deja și sunt două unul lângă altul, nu poți alege să ocupi loc ca bărbat lângă femeia respectivă. Da, pur și simplu îți dă acolo nu te lasă să alegi, nu poți să alegi locul respectiv. Primești biletul pe mail și doar trebuie să-l arăți în tren, deci nu trebuie printat, totul e super simplu. La trenul de mare viteză nu poți să urci pe peron până nu îți controlează pașaportul și doar după aceea poți să urci peron. Dar la celelalte trenuri obișnuite, urci peron când ai ajuns în gară. Tot la fel și cu autocarele, ne-am folosit foarte mult platforma Obilet, unde sunt cam toate companiile mari din Turcia de transport cu autocarul. Și aici poți să-ți alegi locul, la fel de menționat că dacă e femeie, nu poți ocupa, dacă e bărbat, locul de lângă. Da. Ce e frumos la platforma respectivă e că te informează din ce parte vine soarele predominant pe durata călătoriei și atunci poți să știi dacă vrei să ai soarele
partea ta sau preferi să stai în partea opusă. Poți anula călătoria uneori cu o oră înainte de drum sau 2 ore. Deci dacă nu știi exact când urmează să faci călătoria, poți să iei biletul, după care dacă se schimbă ceva la anulezi și primești bani înapoi în cont în 24 de ore. E foarte plăcut că majoritatea companiilor asigură și mici gustări pe durata drumului. Da, și apă la Apă, discreție, da, apă tot timpul am găsit. iei apă câtă vrei, ceaiuri, cafea, sucuri, da, tot timpul se trece așa cu un cărucior pe culoar și acolo sunt dulciuri și biscuiți și tot felul de ronțăieli. Ce ne place în Turcia foarte mult sunt oamenii. La început, când am ales să venim în Turcia, nu pot să zic că am plecat așa cu vreo prejudecată sau cu niște așteptări. Pur și simplu mă gândeam că o să fie o cultură nouă, că e o țară musulmană și așteptam să văd cum o să fie totul. Nu știam la ce să mă aștept neapărat. Dar ne-am dat seama că ei sunt foarte primitori ca oameni și foarte calzi și dacă te văd străin și debusolat în vreo situație, tot timpul încearcă să te ajute, vin ei să se ofere, chiar dacă mie la început cumva mi-era așa, adică eu sunt și o fire mai introvertită și de regulă mi-e destul de greu să abordez pe cineva, adică mă gândesc înainte, nu mă duc pur și simplu. Și de multe ori până să mă duc eu la persoana respectivă să o întreb ceva, venea ea către noi și ne întreba cu ce poate să ne ajute. Ne place cumva modul în care ei trăiesc, în sensul că nu simți agitația și viața aia în viteză pe care o vezi în țările europene. Da, încă se bucură de statul la ceai, de Da. ieșitul așa în fața blocului, când neapărat în fața casei, se strâng și vorbesc, la ceai povestesc în fața blocului a casei, în parcuri și de toate vârstele, adică nu e vorba că ar fi doar tineri care ies să socializeze, să stea unul cu altul, e vorba și de persoane în vârstă care... Da, vezi doamne în vârstă, grupate, stau la ceai, la o terasă. De cele mai multe ori, mai ales în weekenduri, începând de vineri, pentru că la ei weekendul e Da. așa vineri, sâmbătă. În majoritatea timpului vezi cum ies în parcuri, indiferent cât de mare sau mic ar fi parcul, și aduc scaune din alea pliabile și le pun, sau o pătură, orice, își aduc mâncare cu ei, ceaiul și stau pur și simplu pe iarbă și mănâncă, fac picnicuri. Am văzut-o și în Fethiye când eram la școală. Deci copiii erau la școală în pauză de masă, ar avea pauză de masă cam o oră, de la ora 12. Da, cumva într-o zi de școală, la un moment dat la ora 12 e o pauză mai lungă de vreo oră în care probabil ei Da, au pot timp să să meargă mănânce. să mănânce, da, sau... Și lângă școală au venit părinți bunici cu tot așa scaune pliabile în acelea ca de pescuit, mese și cu mâncare de acasă, cu farfurii de porțelan, cu toată Da, vesela și se strângeau și mâncau într-un părculeț lângă școală. Cam toată lumea era acolo. Ca să rezum așa toată ideea, ei știu să se relaxeze cu adevărat. Și asta se vede și în modul în care, spre exemplu, un parc e amenajat. Întotdeauna o să vezi băncile orientate către o priveliște, distanțate, așa încât dacă vrei să ai intimitate, să stai tu cu tine sau doar un grup restrâns, poți să faci asta. Sunt amenajate foarte multe locuri pentru petrecerea timpului liber afară. Și asta e foarte fain. Și vezi că sunt foarte mulți oameni afară, nu stau neapărat pe telefoane. Tot în legătură cu oamenii și cu faptul că sunt așa primitori și calzi, asta se observă și la modul în care se comportă cu animalele. E plin de pisici și de câini, că nu sunt chiar căței, sunt câini destul de mari, peste tot. Dorm pur și simplu pe asfalt, pe oriunde și nici măcar nu i-au zlătrând, decât foarte rar. Și asta ne-a mirat când am ajuns în Turcia, pentru că în România noi am avut perioade în care câinii erau foarte agresivi, în câinii vagabonzi, să zic așa. Și aici în Turcia, când treceai pe lângă ei, aveai cumva la senzația aia că să nu cumva să... Da, Și nici măcar nu se ridicau. Deci puteai să treci pe lângă ei la 2 pași de ei și nici măcar nu se ridicau. Și am observat că tot timpul au mâncare, unii sunt prea grași, sunt obezi pur și simplu, și pisicile la fel. Chiar aici, probabil că se aude pe cameră că sunt vreo 3 pisici prin jurul casării care tot miaună.
Și arată foarte bine. Deci orice pisică am văzut și orice cățel era bine hrănit și Ideea e că sunt și foarte multe taverne, restaurante, terase. E plin de locuri în care să mănânci. Și asta pentru că și ei mănâncă foarte mult în oraș. Mâncarea e accesibilă tuturor, nu trebuie să ai un anumit statut sau venit ca să poți să mănânci în oraș. Sunt gândite locurile în așa fel încât oamenii să mănânce pentru că le e foame, nu ies la restaurant doar așa pentru că, nu știu, vrem să ieșim să socializăm. Și pentru că sunt foarte multe locuri în care să mănânci, de multe ori bănuiesc că rămân resturi și de asta animalele sunt foarte bine hrănite, prea bine hrănite. da, am văzut și oameni care intră în supermarket, Și ies cu dacă, plicul de... da, doar cu aia, doar aia cumpără mâncare pentru animalul, pisica din fața magazinului. Și plus că multe magazine sunt pline de pisici, de supermarketuri în care pisicile umblă liber pe acolo. Da, și nu le dă nimeni afară, nu se gândesc că gata, o să vină controlul și o să ne închidă magazinul pentru că e o pisică în magazin. Pe lângă asta și primăria asigură apă și mâncare pentru animale. De multe ori, din, nu știu cât să zic, din 300 în 300 de metri există câte un loc în care sunt așa vase cu boabe pentru câini, pisici, și pe lângă plaje vedeam Da, locuri cu robineți în care să poți să dai apă câinelui, pisicii și așa mai departe. cazările în Turcia au fost în linii mari foarte bune. Vreo două, trei au fost așa mai în care nu eram foarte mulțumiți neapărat de curățenie, dar pe total a fost ok, nu am avut experiențe neplăcute. Și la prețuri foarte bune în prima parte, după aceea s-au scumpit, pentru că după 4 luni când ne-am întors în Turcia, deja prețurile erau tot mai mari și inflația era tot mai mare. Lira turcească scăzuse între timp și mai mult decât era înainte scăzută. Și cazările în general sunt foarte confortabile, adică paturile, saltelele din Turcia pe care am dormit au fost foarte confortabile. Da. Oamenii din nou primitori, oriunde am stat aproape am avut disponibilitate să ne cazăm mai repede sau să plecăm puțin mai târziu. În multe locuri am primit și mici Da, mâncare sau... frustări, da, sau mâncare. Ne mai aduceau câte un desert. Pe lângă paturi, ce mi-a plăcut foarte mult la cazări a fost faptul că ei au un sistem de uși pe care noi nu l-am mai văzut în alte părți. Ai pe interior clanță obișnuită, dar pe exterior nu mai e clanță. Deci, dacă nu ai cheie, tu nu mai poți intra în casă. Și așa sunt toate ușile în Turcia și e foarte fain pentru că nu te mai întrebi dacă ai închis ușa sau dacă n-ai închis-o, ai uitat sau n-ai uitat. Pur și simplu ai ieșit, ai trântit ușa și s-a închis. Dacă nu ai cheie, nu mai poți intra. Mulți nici măcar nu mai închid ușa cu cheia, adică nu mai încuie, să zic, ușa. Da, exact. Trântească ușa și pleacă. Da, ți încui automat când ai trântit-o și așa sunt toate ușile. Peste tot la cazări am întâlnit astfel de uși. Singura chestiune la cazări e internetul, care în Turcia nu e neapărat un punct forte. Adică internetul există, la cazări de obicei e stabil, în sensul că nu cade internetul, dar viteza e destul de slabă pentru cum suntem obișnuiți din România. Și atunci când e vorba de încărcat ceva pe internet să descărcat, merge foarte greu, adică durează multe zeci de minute sau chiar ore până încarci ceva pe internet. Nu mă refer la a trimite un e-mail sau... Nu, asta merge ok. Da. De exemplu, dacă vrem să încărcăm un blog, Durează câteva ore, da. da, și asta e un lucru de luat în vedere. Există internet de mare viteză pentru anumite cazări, dar mare viteză în Turcia uneori înseamnă o viteză medie în alte țări. Și dacă e viteza slabă, înseamnă că e foarte slabă. De menționat e faptul că noi am stat de foarte puține ori la hoteluri, de 2 sau 3 ori, maxim. Păi, de 2 ori, da. În general am închiriat apartamente sau camere prin Airbnb, am stat în guest house-uri, acasă la oameni sau în blocuri de apartamente și a fost mult mai bine așa pentru că nu ne-am lovit de problema curățeniei. Înainte să venim în Turcia, tot auzeam întâmplări ale turiștilor care ajungeau în Antalya și aveau probleme cu
curățenia la cazare și ne gândeam că, nu știu, poate e o problemă generală, dar nu e deloc așa. În mare parte toate camerele au fost curate și de cele mai multe ori când mergi și stai acasă la oameni, e totul mult mai bine pus la punct și mai curat, pentru că cumva tu vii acasă la ei, nu e un angajat care să facă curățenie, el singur face curățenie și e ca și când vii la el acasă și nu vrea să nu te primească cum trebuie. Și am ales asta și pentru că de cele mai multe ori vrem să ne simțim ca acasă, să avem mașină de spălat unde să ne spălăm rufele, să avem bucătărie unde să ne putem găti. Da, din punctul ăsta de vedere nu putem spune că am simțit, că am avut sentimentul că ne lipsește acasă, să zic așa. Mă refer la un loc unde să se simți acasă, pentru că nu am avut senzația de a trăi doar în hoteluri. Adică dacă am fi călătorit doar din hotel în hotel, probabil că la un moment dat simțeam nevoia de a sta într-un loc în care să facem activitățile pe care le faci acasă, adică să-ți faci mâncare, să ai un loc unde să speli hainele, să ai un balcon unde să usuci hainele și să faci cumpărături la supermarket. Da, deci noi am experimentat mai mult viața de expat, să zic, decât de turist. Și pentru că tot am adus vorba de supermarketuri, aproape în orice cartier găsești supermarketuri mai mici sau hipermarketuri și din punctul ăsta de vedere nu e o problemă cu aprovizionarea sau cu găsirea de alimente. Plata se poate face cu cardul fără probleme. Noi am folosit Revolut la supermarketuri și n-am avut niciun probleme. Doar la unele mai micuțe, foarte locale, să zic așa, nu am putut plăti cu cardul pentru că Dădeau eroare POS-urile care nu acceptau un card străin, dar asta da, e foarte rar, doar la magazinele mici. datorită faptului că lira turcească este foarte volatilă, Fluctuant. fluctuantă, da, și de multe ori scade constant în ultimele luni, prețurile se schimbă foarte des. Deci noi cât am stat în Turcia în prima parte, cele 3 luni, prețurile au crescut constant în valoarea lirei, chiar dacă pentru noi era cam la fel. Și când ne-am întors în Turcia, multe prețuri erau cu 50% mai mult, tocmai pentru că lira se devalorizează și mai mult și chiar și acum, dacă mergem de la săptămână la alta, aproape că la fiecare săptămână se mai adaugă 2-3 lire. Și din acest motiv sunt și magazine unde prețurile nu apar afișate, aici mă refer la supermarketuri, la magazine mai mici. Da, sau în farmacii. De multe Da, ori nu vezi prețul afișat, trebuie să te duci cu produsul, să întrebi și îl scanează și atunci îți spune cât costă. Și asta pentru că lira e foarte fluctuantă și tot trebuie să schimbe prețurile. tot referitor la prețuri, a crescut foarte mult prețul la benzină, la combustibil. A crescut acciza pe combustibil cu 200%. Și atunci, dintr-o dată, benzina și motorina costa exact cât costă în Europa aproape, sau cât era în România când am plecat, undeva la 1,30 $, cred că vine, la conversia la cursul zilei. Și din acest motiv și prețul la autocar aproape că s-a dublat și implicit a crescut și costurile cu mâncarea, pentru că orice produs trebuie transportat și auzeam și pe stradă oamenii vorbind când discutam despre cum mi se pare în Turcia și mai vorbeam cu ei, ne spuneau că asta e o problemă pentru localnici, faptul că prețurile cresc constant și mai ales că se scumpesc serviciile de bază, adică transportul, pentru că ei călătoresc foarte mult între diverse localități, mai ales între localitățile mari și cele din vecinătate. Bun, dacă am vorbit despre cazare, transport, să vorbim despre mâncare. În Turcia găsești cam tot ce găsești și în România. Noi am putut să mâncăm exact cum eram obișnuiți să mâncăm acasă, ne-am putut găti aceleași lucruri pentru că se găsesc în supermarketuri, în hipermarketuri, lucrurile pe care le găsești și în România. Bineînțeles că am mâncat cam mult zahăr, chiar dacă încercăm să reducem cantitatea de zahăr pe care o consumăm, dar în Turcia e foarte greu pentru că deserturile lor sunt foarte bune, sunt peste tot, le vezi și nu poți să te abții. Pentru mine a fost o surpriză înghețata lor pentru că e foarte diferită de înghețata pe care o găsești în comerț prin alte părți. E foarte cremoasă, e făcută de lapte de capră și în momentul în care o scoți din congelator, efectiv poți să bagi lingurița în ea, nu e deloc bocnă, e foarte cremoasă și, nu știu, e cea mai bună pe care am mâncat-o
până acum. Nu știu, poate să găsesc alta mai bună în alte părți, dar aici e cea mai bună. Ca și atracții turistice, există atracțiile turistice din Turcia, cele foarte populare, cum sunt Pamukkale, Palatul Topkapi sau, nu știu, În Istanbul, în general. da, unde tot timpul sunt foarte, foarte mulți turiști și acolo intrările sunt destul de scumpe. Când am vizitat noi în prima parte, în primele 3 luni în Turcia, erau accesibile, acum deja s-au dublat, triplat. Și la aceste obiective turistice foarte vizitate, prețurile sunt de obicei diferențiale. Localnicii au un preț, turiștii au alt preț. Dacă ai Dacă ai permis de ședere și practic ești rezident în Turcia, beneficiezi de aceleași drepturi ca și localnici. Dacă nu, trebuie să plătești prețul de turist și e de vreo e destul de 3 ori mai mare. Da. Dar asta doar în locurile foarte turistice, pentru că Da. dacă am fost în alte orașe unde turiștii erau foarte rar sau aproape deloc prezenți, intrările erau la fel, adică undeva până în $2, maxim. Era chiar și $1 de multe ori intrarea, pentru obiective care nu erau neapărat populare în rândul turiștilor străini. Da, de cele mai multe ori, dacă voiam să vizităm muzee în afara locurilor foarte turistice, intrările erau foarte, foarte ieftine. Sunt muzee unde intrarea e liberă. De cele mai multe ori sunt muzee legate de istoria lor și intrările bănuiesc că sunt gratuite pentru că ei vor ca toată lumea să vadă lucrurile alea și să educe populația. Să cunoască cumva încă chiar și De copiii. da, istoria lor e prezentată în muzee într-un mod foarte ușor de înțeles. Indiferent că ești copil sau adult, e foarte ușor să-ți faci așa o idee de ansamblu despre tot ce îți arată ei. Sunt foarte fain făcute muzeele, sunt foarte multe statui de ceară, e explicat așa totul foarte realist, să zic. Și pe lângă asta, atracțiile turistice care au așa o însemnătate religioasă, din nou nu percep taxe de intrare. Spre exemplu, la Muzeul Mevlana din Konya. Chiar dacă e un muzeu, un mausoleu în care vin turiști din toate colțurile lumii și e foarte aglomerat tot timpul, intrarea este liberă. Deci da, pe ansamblu, prețurile sunt destul de mari, nu foarte mari, dar destul de mari la atracțiile turistice foarte vizitate și foarte mici la muzee sau atracții turistice de interes local, să zic. În momentul în care călătorești mult într-o anumită țară și cumva folosești anumite servicii, observi diferite detalii care poate înainte nu le observai, referitor la infrastructura de care oamenii se pot folosi în țara respectivă. Și ce am observat în Turcia e faptul că aproape peste tot există infrastructura pentru persoanele nevăzătoare. Adică toate trotuarele sunt construite în așa fel încât să fie ușor accesibile pentru persoane nevăzătoare și să se poată orienta pe baza simțurilor în direcția în care se meargă. La fel, semafoarele, majoritatea, La tren. metrou, la tren și chiar la bancomate. Da. La bancomate există o porțiune așa de chiar în fața bancomatului, unde oamenii care nu văd pot simți că acolo e locul unde trebuie să se oprească pentru a folosi bancomatul. La toate muzeele am văzut explicații scrise și pentru... Tactil. Da. Am văzut chiar și în orașele mai mici unde am locuit și pe care le-am vizitat astfel de infrastructură. Și peste tot aproape, deci chiar și în zonele limitrofe ale orașului, nu doar în centru. Da, poate că, nu știu, în vestul Europei e ceva obișnuit. În România, de exemplu, nu. Asta e un lucru care recent a început să fie implementat. Și mai mult în orașele mari, dar Da, în da. orașele mici nu... Da. Și nici nu poate fi vorba de, nu știu, bancomate sau gările vechi din România care nu au fost renovate să aibă astfel de, cum să zic, de sisteme de orientare pentru persoane nevăzătoare. Și încă un aspect interesant, ne-am simțit în siguranță, să zic așa. Nu ne-am simțit că am putea fi furați în Turcia. Am observat Sau faptul că înșelați. s-au înșelați, da. Aproape oriunde am mers, lumea lăsa bagajele
în fața magazinului și intra în magazin să facă cumpărături. Lăsau lucrurile în mașină, plecau din mașină cu mașina deschisă. La piață sau în magazin, dacă mergeam și nu era să plătim cu cardul, plăteam cash, prețul era la fel și pentru noi și pentru localnici. Da, nu ni s-a cerut nu ni s-a întâmplat. Poate se întâmplă în locurile mult mai turistice, dar de obicei nu ni s-a întâmplat să ni se ceară un alt preț. Tot timpul ni se dădea restul până la ultimul bănuț. Singura dată când a fost așa un pic mai neplăcut a fost când eram chiar în Istanbul, în prima săptămână în Turcia, când am luat taxe de la cazare la gară. Am luat prin Uber, dar a fost o mică Da, neînțelegere. Am luat prin Uber, ne-a dat cancel la cursă după ce noi eram în mașină și ne-a oferit alt preț decât era trecut în aplicație. Acolo a fost așa un pic mai Da, un ciudat. preț triplu. Da. Motivând că trebuie să trecem podul peste Bosfor și să plătim o taxă de pod care într-adevăr era, dar nu era atât de mare. Deci practic am plătit undeva la 15 euro, cred că pentru o cursă care costa 4-5 euro. Lucruri din astea așa mai ciudate sau mai aiurea se întâmplă în locurile turistice. În locurile astea Da, unde mai- nu sunt atât de mulți turiști, unde oamenii nu trăiesc exclusiv din turiști sau din vânzarea de suveniruri sau excursii, nu am pățit nimic în neregulă. Și asta e și valabil în privința siguranței pe străzi. Sau am umblat noaptea, seara târziu, prin cartiere care nu erau deloc centrale sau turistice, erau cartiere locale, unde uneori clădirile nu arătau neapărat foarte bine, dar asta nu ne-a făcut să ne simțim nici măcar o dată în nesiguranță sau, nu știu, cu priviri ciudate, chiar dacă poate că oamenii erau mai... nu zâmbeau sau asta, dar nu înseamnă că aveau ceva cu noi. Pur și simplu, sunt locuri în care oamenii duc greu și atunci Da. nu însemna că ne-am simțit noi cumva vizați de privire mai neprietenoasă, să zic așa. Deci, din punctul de vedere, într-adevăr, în Istanbul sunt locuri unde există riscuri de atentate sau poate și în Ankara, dar în afară de cele două orașe mari, cred că lucrurile sunt destul de liniștite și pentru noi, adică noi n-am simțit altfel până acum pe unde am fost în Turcia. Și acum că v-am povestit puțin despre cum ne-am simțit în mare în Turcia, ce ne-a plăcut și v-am dat câteva detalii despre viața de aici, despre cum ne-am simțit noi locuind aici aproape 6 luni, să spunem și locurile unde ne-a plăcut cel mai mult și unde poate că la un moment dat ne-am putea muta pentru Da. o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp, pentru că, da, putem obține un permis de ședere pentru minim un an și nu e foarte scump, nici foarte complicat de obținut permis de și ședere. poți să obții chiar până la 3 ani, cred. Da, depinde de naționalitate și de momentul la care aplici, pentru că sunt tot felul de reguli și aici. Și costul unui permis de ședere pentru 2 persoane e undeva la 300-400 de euro. Spre exemplu, dacă e să vorbim despre Capadocia, aș merge tot în Urghiup pentru că e mult mai local, nu e așa de turistic, pur și simplu poți să vezi viața de localnic și să trăiești cum trăiesc ei. Dacă mergi în Gheoreme, e totul foarte turistic, sunt doar restaurante, doar magazine cu suveniruri. E ok dacă mergi și vrei să te simți în vacanță. Dacă vrei să stai mai mult și să iei așa contact cu viața locală, alegerea mea ar fi tot Urghiu. Da, pentru că Nevşehir, care e orașul cel mai mare din zonă, e deja un oraș foarte mare. Da, și e destul de departe, adică ar trebui să te deplasezi de fiecare dată cu autobuz pe o distanță relativ lungă ca să ajungi la obiectivele turistice naturale. Dacă e să ne referim la coasta Mării Mediterane, m-aș muta în Demre. Adică aș putea să trăiesc lejer acolo, în Demre sau în Fethiye. De ce Demre? Pentru că e un oraș nici prea mic, nici prea mare. În Demre ai cam tot ce trebuie, nu e aglomerat, turiști vin doar cu autocarele, doar în tururi organizate, dar nu prea noptează în oraș. Plajele sunt foarte frumoase, pot să zic că concurează cu plajele astea care sunt cele mai renumite în Turcia și nu sunt așa de cunoscute. Dacă e să compar plaja din Oludeniz, despre care se spune că e una dintre cele mai frumoase din lume, pot să zic că e la fel de frumoasă ca și plaja Tajdibi din Demre.
ai ape turcoaz, plajă cu nisip, plajă cu pietre, intrări line în apă. Și ce ne-a plăcut cel mai mult e faptul că nu sunt aglomerate. Am văzut videouri și din plin sezon turistic, sunt libere, nu simți aglomerația dintr-o stațiune. Nu știu, mie chiar mi-ar plăcea să mă întorc în Demre sau și în Fethiye, pentru că ai ce să faci în zonele din jur. Doar că e mult mai E mult mai turistic, și mai mai aglomerat. aglomerat, e un oraș mult mai mare. Dar da, acolo, Demre îmi place mai mult, pot să zic, și aș putea locui și în Fethiye fără probleme. Dacă e să vorbim despre două orașe în care chiar am locuit, să zic, pe termen lung, am putea să ne mutăm în Eskişehir sau în Denizli. Da. Denizli pentru mine rămâne pe primul loc ca oraș. Și nu neapărat pentru că nu mi-a plăcut Eskişehir, dar ca poziție e mult mai atractiv, în sensul că are munți la câțiva kilometri de oraș, îi vezi în oraș, practic, ai multe oportunități, sunt și peșteri în zonă, e și Pamukkale, care e foarte aproape, și alte zone similare cu ape termale. Eskişehir e foarte dinamic ca oraș, doar că poziția geografică, să zic așa, un pic mai Plictisitoare. monotonă, mai, da, pentru că Da. e într-o zonă de platou, sunt ceva și acolo forme exact ca și în Capadocia, doar că la scară mai mică și mai puțin populare, la vreo, cred că 50 de km de Eskişehir, și din acest motiv aș prefera, de exemplu, Denizli. Plus că e mai aproape de zonele de coastă Da. de Marea Mediterană, adică din Denizli până în Fethiye faci 3 ore, din Denizli până în Antalya faci 3 ore, deci poți merge în toate direcțiile spre mare în maxim 3 ore cu autocarul. Și ca să mă întorc la Eskişehir, avantajul e că, ok, ai zis tu că e poziționat așa într-o zonă mai monotonă, că nu ai munți în jur și așa mai departe, dar ești foarte aproape de Istanbul, de Da, Ankara, de Konya, ai trenuri de mare viteză, în 2 ore ești în da, asta e marile orașe. un mare punct, un mare avantaj pentru Eskişehir. Poziția în raport cu celelalte orașe mari din Turcia și un nod feroviar important pentru trenul de mare viteză. Și ne-a plăcut pentru că e un oraș foarte dinamic, plin de tineri, e faină și atmosfera și... E o atmosferă mai, cumva mai europeană, mai Da, da. occidentală în Eskişehir, pentru că, na, fiind un oraș universitar foarte mare, Și așa mai aproape de Istanbul, da. Deci cam astea ar fi, locurile în care am putea trăi. da, nici am văzut, pentru că sunt multe alte orașe în Turcia în care n-am ajuns. Referitor la bugetul pe care l-am cheltuit în Turcia, pentru că nu am avut un buget stabilit dinainte, ne-am încadrat la o medie undeva la 30 de euro pe zi în prima parte a călătoriei, în primele 3 luni, și în cea de-a doua parte cam 37 de euro pe zi. Per total, pentru o lună, pentru amândoi, cheltuiam undeva la 1000 de euro, iar Da. aici includ cazarea, transportul local sau în afara orașelor, mâncarea, intrările la obiective, cazarea, tot. Tot costul vieții, să zic. Noi pur și simplu ne-am notat cheltuielile într-o aplicație și am observat că ne încadram în 1000 de euro în fiecare lună, fără să ne stabilim că vrem să cheltuim atât sau atât. Pur și simplu așa se ajungea. Da. La final de lună să vedem că am cheltuit 1000 de euro amândoi, deci 500 de euro de fiecare. Probabil că dacă venim și stăm aici pe termen mai lung și nu mai intrăm la toate obiectivele și nu mai mergem încoace și încolo, costul vieții e mult mai redus, pentru că oricum dacă ți iei o cazare pe termen mai lung, primești și discount mai mare. Noi închiriem aici în regim hotelier și Da. prețul e pe noapte. În momentul în care iei un apartament pe o lună, beneficiezi de un preț mult mai bun. Da, prima parte, vă spuneam că ne-am încadrat sub 1000 de euro, cam 850 de euro pe lună. Da. Așa a fost în primele 3 luni. Doar că, revenind acum în Turcia, în partea a doua, s-au văzut scumpirile la tot, la transport, la cazare, și plus că am prins o lună de sezon turistic plin, chiar lună Da. jumate, pentru că și în afară la Fethiye deja, adică încă era sezon, și cazările erau destul de mari pentru, să zic așa, cum ne-am calculat noi bugetul.
Da, deci ca să vă faceți o idee, primele 3 luni le-am petrecut primăvara și următoarele 3 luni toamna. Deci am prins extra sezonul în prima parte a anului și în final de an. Am evitat sezonul turistic din vară. Pentru că temperaturile sunt foarte mari în Turcia, în plină vară, prețurile sunt mult mai mari, aglomerat. Dar am prins Am prins ultima lună, da. sfârșitul lunii august. Da. Cam asta a fost experiența noastră timp de 6 luni în Turcia. Pe ansamblu chiar ne-am simțit foarte bine în Da, Turcia. chiar am Pentru că altfel revenit în n-am, Turcia. da, pentru că altfel n-am pistat atâta. Nu mă așteptam să mă simt așa de bine într-o țară străină, să zic, după așa de scurt timp. Cam astea au fost concluziile noastre. Mâine pornim spre România. Unde urmează să ne mai punem la punct anumite lucruri administrative și să ne ocupăm de diferite lucruri de care trebuie să ne ocupăm. Plus că nu i-am văzut pe ai noștri de 9 luni de zile. Cred că e cea mai lungă perioadă de până acum, fără să mergem deloc acasă. Și o să ne gândim la următoarele destinații, la sezonul următor de călătorii. Noi nu încercăm să bifăm țări, să acoperim, să vizităm așa cât mai multe țări, încercăm să vizităm țările mai în profunzime și să descoperim modul de viață într-o țară, nu doar să mergem să vizităm obiectivele turistice importante și cam atât. Da, mai degrabă să ne apropiem de oamenii din țara respectivă, să înțelegem un pic cultura, să simțim locurile și să, chiar dacă nu în 9 luni, poate am fi putut vizita Da, 30 de multe țări. țări, noi am vizitat 2, dar le știm bine. Da, am locuit practic în Da. 2 țări. Dacă nu ați văzut toate vlogurile, vă lăsăm în descriere playlist-ul cu toate episoadele din Turcia, pentru că ele se leagă așa și o să vedeți tot parcursul nostru în Turcia. Sperăm că ați găsit și locuri mai puțin cunoscute și care ar putea fi destinate de vacanță sau locuri de văzut în viitoarele călătorii. Și Ne vedem cu noul sezon de călătorii.